pot să zic decât wow, e foarte frumos aici. Chiar îmi place. Cu toate că băieții din față au o mai mare experiență decât mine și au fost prin mai multe țări și mă bucur. Așa am și eu ceva de învățat de la ei. Dar pentru mine este wow. Eu chiar mă bucur foarte tare. Și țin să-i mulțumesc lui Justin că el a fost acest inițiator al acestei aventuri împreună cu Bandit. Băieți, vă mulțumesc. Chiar dacă nu v-am spus-o în față, sau poate o să vă zic. Vă zic acum, vă mulțumesc enorm. Ați făcut un copil fericit. Suntem pregătiți de plecare. Toată lumea este echipată. Și vom merge astăzi în deșert. Am dormit azi noapte la port. Și am început distracția. Ce bine e când bate vântul, vai. Sunt curios astăzi cât de bine mă voi descurca în nisip. Nu am multă experiență, dar acum construim experiență. Este ora 8. Sunt 29 de grade deja și temperatura va crește. Acum intrăm către deșert. După acești munți vom intra către Chiran. 25 de kilometri mai avem până acolo. Any mistake? It's fine. Yeah. Okay. Okay. It's not difficult, but Teacher. it's like a cliff. Nothing. Hai cu Doamne ajută că ne-am încurajat foarte bine. Vai, și noi am venit de acolo de jos, ce fain. Pupa de drum. Și dacă te uiți în jos, e... Puh! Ies un pic din zona mea de confort, dar trebuie să fac asta, nu? Mă întreb de ce au vopsit pietrele astea aici. Să vadă drumul pe timp de noapte, presupun. Altfel nu-mi dau seama de ce ar fi făcut treaba asta. Băi, dar Justin se joacă cu ele. N-are el treabă. El a fost crescut la munte. De jos, muntele părea foarte mic, dar când mă uit încolo, sus, mai avem ceva de mers și eu uite ce e aici în jos. Și noi veneam din sătucul acela. Fa! Pe cameră nu se vede cât de abrupt este aici drumul, dar... Este foarte abrupt.
Vai, și aici e mult mai abrupt. Vai, dar cât de abrupt este aici. Mă, oameni buni, cum ați urcat voi aici, mă? Vai de capul meu. Vai de viața mea. N-am fost pe Stelvio, dar aș spune că e cam ca pe Stelvio. Vai! Vă imaginați că noi am venit de acolo de jos? Și mai am de urcat sus. Vai! Vai, aici ai două prăpăstii. Și n-aș vrea să fiu prăpăstios. Dar e magnific. E magnific drumul. Am toba foarte aproape de picior și s-a încins toba asta. Să nu spui că trebuie să și coborâm. În teorie, ce urci trebuie să și cobori, nu? Ce bine aici și răcoare. Hai, intră neutral, perfect, bravo. Să mă împiedic și nu altceva. Nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar wow! Și noi veneam de undeva de prin zona aceea. Ce liniște! Vai, câtă liniște este! Nici nu aș vrea să vorbesc prea tare. Wow! Și acesta este motorul, un SSM, un model ce a fost fabricat în câteva bucăți, doar ca un test și din păcate nu a fost dus mai departe. Are un motor de BMW de 450 cc, suspensii de la KTM. A fost o combinație pentru un adventure și oarecum n-a mers. Cadrul motorului este gol, din aluminiu. La fel, reparațiile se fac foarte ușor. Se scot bucățile din cadru și le schimbi. Totul a fost gândit să fie cât mai ușor de întreținut și cât mai ușor de schimbat. Instant face figuri. Foarte fain.
sunt curios și am filmat pe Insta. Poate în momentul în care am căzut pe jos. Oh my god. Oh my god. We can ask them. Yeah, exactly. You're not allowed to lie, but we can ask them. Maybe it's water. No. No? Not what. I can see the bottom. And? Of whom? You doar It's called it Majlis al-Jinn. The leading coast. Interesant grota aceea, acea gaură. Era un tip britanic care încă făcea cercetări, explorări și documentări. Și după aceea o vor da în folosință guvernului pentru a o exploata în scop turistic. Interesant. Și noi ne continuăm drumul prin praf și vai de capul nostru. Dacă știam, sunt zguduit, zdruncinat, bătut de soartă. Păcat că nu mai am Insta. Călcăiul meu drept s-a încins, cred că am ceva bășici, dar asta e. Dificil drumul. Plus că încă lucrează la el și toate pietrele sunt scoase din pământ. Nu prea ai garanție mare că drumul va fi stabil. După tura asta din Oman îmi trece cheful de motocicletă. Pentru o lună, nu? Cum s-au strâns toți aici să ne vadă pe noi. Bateria din nou. Și așa am rămas eu cu o bicicletă. Battery! Ce le pune baterii cu baterii? Să facă scurt? Dit voor hem uitstellen? Not stop. S-a dus. Vai, cum se vede de aici. Dacă veneam eu cu BMW-ul meu, cu GS-ul meu, vai. Păi, muream drept. Vai, ce coborâre urâtă este aici. Am transpirat pe peste tot. Ce drept se vede fain, nu? Zic.
Nu mai simt mâinile. Ei, da, am luat o mică pauză de jumătate de oră. Am mâncat ceva, am băut, ne-am hidratat și acum plecăm din nou pe drum. Vom avea o porțiune de asfalt, după cum vedeți, și după aceea vom merge prin nisip. Că nu ne-a ajuns aventura prin praf. Ne îndreptăm către deșert, sau ăsta ar fi deșertul. Bring it down, bring it down, bring it down, bring it down.